Asta e piele de focă, Marca Geco. marca Geco, ca și șopârla, din Costa Rica, fixează pe talpă. Aproximativ așa. Se lipesc și gata. Iar când vrei să le dai jos, Faci invers. faci invers. Cam asta e operațiunea cu piele de focă. Pune și pe ea pe zăpadă să vezi cum. Pielea alunecă în față și nu alunecă în spate. Legătura mobilă când umbli și fixă când schiezi. Mai multe amănunte ulterior. Mersi. 112 în caz de... Următoarea piele. Toată operațiunea asta trebuie să o faci înainte de a-ți îngheța mâinile. Afară minus 25 de grade. Da, înclinație. Poți să oprești.